Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Încredere, locul în care sufletul începe să se liniștească. Episodul 5. Liniștea care apare când nu mai trăiești din frică. Există un moment subtil în procesul de transformare interioară, în care începi să observi ceva diferit. Nu este neapărat un eveniment mare, nu este o revelație dramatică. Este mai degrabă o stare, o schimbare liniștită în felul în care trăiești viața. Pentru mult timp, multe dintre deciziile noastre sunt influențate de frică. Frica de a pierde, frica de a greși, frica de a nu fi suficienți, frica de a nu fi acceptați. Această frică nu este întotdeauna evidentă, uneori ea apare sub forma perfecționismului, alteori sub forma controlului sau sub forma nevoii constante de validare. Dar pe măsură ce începi să te cunoști mai bine, apare o schimbare profundă. Începi să vezi aceste mecanisme. Începi să observi când reacțiile tale sunt conduse de frică și când sunt conduse de claritate. Și treptat începi să alegi diferit. Nu pentru că frica dispare complet, ci pentru că nu mai este cea care conduce. În acel moment apare ceva nou, liniște. Nu liniștea unei vieți perfecte, nu liniștea în care nu se schimbă nimic, ci liniștea care vine din interior. O liniște care apare atunci când nu mai simți nevoia să controlezi fiecare rezultat, că nu mai simți nevoia să demonstrezi constant ceva, că nu mai simți că trebuie să te aperi în fața fiecărei incertitudini. Această liniște este una dintre cele mai profunde forme de încredere, pentru că ea nu vine din certitudini exterioare, vine din relația pe care ai construit-o cu tine însuți, din momentele în care ai trecut prin experiențe dificile și ai descoperit că ai putut merge mai departe, din momentele în care ai ales să rămâi autentic, chiar și atunci când ar fi fost mai ușor să te adaptezi. În timp, această stare începe să devină parte din identitatea ta. Nu mai reacționezi la fiecare situație cu aceeași intensitate. Nu mai interpretezi fiecare schimbare ca pe o amenințare. În schimb, începi să simți că viața poate fi trăită cu mai multă deschidere, cu mai multă curiozitate, cu mai multă prezență. Acesta nu înseamnă că nu vor mai exista provocări. Ele vor exista întotdeauna. Dar diferența este că nu mai simți că trebuie să te protejezi permanent de ele. Începi să ai încredere că poți face față, că poți învăța, că poți crește. Și poate că aceasta este una dintre cele mai frumoase transformări pe care le poate trăi un om. Momentul în care viața nu mai este condusă de frică, ci de încredere, prezență și liniște interioară.